Salut, prieteni! Astăzi am să vă arăt cum să vă instalați sau să upgradați aplicația Inkscape pe Ubuntu sau orice altă distribuție bazată pe Ubuntu. Dacă nu știți, Inkscape este o aplicație de grafică vectorială disponibilă pentru Windows, Mac și Linux și este, dacă vreți, asemănătoare cu aplicația CorelDRAW de pe Windows. Iar acest Inkscape este, după părerea mea, cea mai bună aplicație de acest gen disponibilă pentru Linux. Acum câteva zile a fost lansată o nouă versiune, este vorba despre versiunea 0.91. Despre îmbunătățirile acestei versiuni puteți citi pe această pagină. Eu am să pun în descrierea videoului toate aceste linkuri. Și ca să instalați sau să upgradați această aplicație la cea mai nouă versiune pe Ubuntu, trebuie să adăugăm acest PPA la sursele noastre de soft. Pur și simplu copiem această adresă, iar în terminal introducem comanda sudo add -set -repository, iar apoi adresa PPA-ului. Eu n-am să fac această comandă pentru că mi-am updat adresa Inkscape-ul, deci după ce ați adăugat PPA-ul la sursele de soft, updatăm aceste surse cu sudo apt-get update. Apoi, pentru a instala Inkscape-ul, sudo apt-get install Inkscape, sau pentru a upgrada versiunea, sudo apt-get upgrade, sau dacă nu merge cu upgrade, sudo apt-get dist-upgrade, distribution upgrade, și astfel ar trebui să aveți instalată cea mai nouă versiune a acestei aplicații. Acest PPA pune la dispoziție versiunea 9.1 pentru Ubuntu 12.04, 14.04, 14.10 și 15.04. Haideți să vă arăt un pic cum arată. Da, acesta este programul nostru de grafică vectorială Inkscape. Și după cum puteți vedea, eu rulez deja cea mai nouă versiune. Aceștia sunt pașii de urmat pentru a avea și dumneavoastră Inkscape 0.91 pe Ubuntu sau orice altă distribuție bazată pe Ubuntu. Cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție. Ne vedem data